Bună ziua, vă deranjez pentru că noi, fetele din alimentară, nu suntem cele care să ne injectăm sprâncenele sau buzele, dar trebuie să le îngrijim, deoarece putem fi într-un mediu cu mulți oameni de jur împrejur, cu multe modificări la utilaje, la ambient, la ceea ce înseamnă pereți, geamuri, dar putem fi și printre răciți, putem și primi multe mărfuri care sunt atât pe rastel, cât și pe palete, cât și să le cărăm în brațe. Pentru sărurile pe care le avem pe mărfuri, avem o vaselină cu petroleu. Pentru mișcarea pe care o avem în timp, avem tampoane. Pentru a avea grijă de sprâncene ca să nu se decoloreze, avem henna. Pentru a putea păstra totuși o formă a sprâncenei și nu un toxic, ca să ieșim repede în oraș, există un creion de sprâncene pentru a ști că există o posibilitate de răceală, dar în același timp să nu avem probleme după menstruație și în 3 zile să ne și curățăm, să nu mai curgă sânge din vagin. Există ovule. Pentru buze, ca să nu fie toxic, există lipstick de la Avon, tocmai pentru a le realoca un acid hialuronic și să îndepărtăm efectul acelor șervețele umede. Mai există o posibilitate de a alege culori având o culoare de tester de încercat pentru un pH. Se recomandă niște, să spunem noi, mici parfumuri, ape de toaletă, care într-adevăr au o aromă ce se combină cu sărurile pe care le avem în organism și putem să mirosim de la flori până la tei. Acestea ar fi tot din partea Avon de recomandat. Și ce vă mai pot spune, nu ne dați peste cap, pentru că tot mai trebuie să ne cumpărăm câte o cremă pentru ceea ce înseamnă vânătăi.